Nu cred că vreun contract din lumea asta vă împiedică să faceți o listă cu instituțiile de presă care au luat bani pe tot anul 2024 de la PNL. Da, din punctul meu de vedere, trebuie să am și mandat din partea colegilor. În momentul de față nu mă ocup de comunicarea partidului, inclusiv de această temă, pentru că sunt candidat și în ultimul birou politic național am fost derobat de această responsabilitate pe perioada campaniei. Atunci când jurnaliștii își fac datoria și întreabă, acționând legal, atenție, cu cerere pe legea 544, când întreabă despre aceste cheltuieli, chiar și oamenii noi din politică, de la care te-ai aștepta la cu totul alt comportament, au astfel de reacții. Deci vă rog să nu fugiți de această întrebare până la urmă. V-am spus... Ați primit răspunsul meu, mulțumesc. Următoarea persoană, vă rog. Domnul Ciucu, de ce țineți ascunse contractele cu presa? Bun, în această situație, dacă nu mai sunt alte întrebări sau dacă nu poate altcineva să urmeze să pună întrebări la care